Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici, cu siguranță, un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar ce trebuie tu să știi, să vedem puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem. Ce trebuie tu să știi în acest moment. La baza pachetului pentru tine avem un 7 de bâte. Te văd într-o poziție puțin dificilă, poziție în care este nevoie să iei atitudine de unul singur. Văd că te simți pus cumva la colț, la pământ. Ești într-o situație în care tu ai toate uneltele, tu ai toate informațiile care îți sunt de folos, însă totul depinde de cum conduci tu situația. Ai mai multe variante sau poate ești cu o persoană care are mai multe variante, care are mai multe lucruri. Mai văd aici o legătură cu un taur, marele preot. Este clar aici că tu îți dorești ordine, îți dorești liniște, pace, însă văd aici o legătură cu cineva care are o cunoaștere specială. Văd aici, uite, un cuplu, da, sau doi prieteni care ambii au o cunoaștere înaltă, sunt secretoși, dar mai mult decât atât, văd aici o atracție specială, este o atracție la nivel de suflet. Hai să vedem în momentul de față. Avem regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În momentul de față, relația poate să fie puțin mai rece sau, în general, relațiile cu ceilalți sunt mai reci. Văd că sunt foarte bine organizate. Cineva știe foarte, foarte bine ce își dorește. Hai să vedem. Pentru tine avem regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Până acum, simt aici că tu ești puțin dezamăgit sau ești puțin supărat în legătură cu o situație în care trebuie să te descurci pe cont propriu. Poate chiar să fie o situație în care lucrurile sunt dificile, funcționează greu și atunci aici ți se cere răbdare, ți se cere iubire. Te concentrezi mult pe trecut, dar văd aici că parcă ți-ai pierdut orice speranță. Poate este și o perioadă în care ești mai sensibil din fire. Văd aici o legătură cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care este nouă într-un domeniu de activitate. Cineva căruia îi place să trăiască viața din plin. Însă mai văd aici o nouă activitate, o nouă speranță care apare pentru tine. Dacă ești într-o relație, persoana aceasta este genul care trăiește momentul, genul care vrea să se simtă bine aici și acum. Nu are momentan niște planuri de viitor. În plan personal văd aici că poți să primești niște vești bune foarte rapid. Văd multe conversații, multe mesaje. Pentru alții chiar văd aici un moment în care poți avea o perioadă așa în care te simți mai atras de partener. Niște discuții pe care le ai în legătură cu sufletul tău sau niște discuții cu o persoană apropiată de inima ta. Bun. Îmi place pentru că în acest moment tu chiar spui tot ceea ce te deranjează, da? Cel puțin în plan personal. 6 de bâte. Această persoană este foarte bucuroasă de tine, te respectă, abia așteaptă să vă vedeți. Are chiar o bucurie, uite, în plan personal.
În general vorbind, dacă ești o persoană singură, aici vei avea parte de o bucurie sau ai deja parte de o bucurie. Este cineva care te susține, care te încurajează și asta este foarte, foarte bine. În mintea ta, turnul, wow, se pare că treci printr-o perioadă în care, așa cum am spus, îți exprimi foarte ușor sentimentele, emoțiile, tot ceea ce tu crezi. Poate să fie o perioadă în care programul îți poate fi dat peste cap la muncă sau poate să fie o perioadă în care se produc anumite schimbări majore în mintea ta. Tot ceea ce tu ai crezut până acum, da, se duce. Parcă ai ca un moment de conștientizare. Fie că este vorba despre o persoană, da, despre persoana iubită, fie că discutăm în general vorbind. Apoi, luna, cealaltă persoană sau ceilalți, o legătură cu un rac. Aici ai pe cineva care îți ascunde multe lucruri. Poate să fie o persoană căreia, așa cum am spus, îi place să trăiască momentul, îi place să se simtă bine alături de tine, dar momentan are niște probleme, această persoană, ori legate de niște instituții, ori probleme legate de muncă, ori pentru alții, nu știu, sunt aici niște lucruri legate de faptul că această persoană nu-și dorește ceva stabil, nu-și dorește ceva puternic, da, alături de tine. Se vede clar acest lucru. Parcă uneori chiar nici nu te înțelege. Însă, văd aici că niște femei sau o femeie, da, te-a supărat sau te-a scos puțin din minți. Dacă ești femeie, vezi că acest bărbat este influențat foarte mult de către o parte feminină. Adică o soră, o colegă de la muncă, fosta iubire, cineva anume. Hai să vedem în viitorul apropiat. Avem un 10 de bâte. Urmează o perioadă aglomerată pentru tine, dar în general în relațiile tale vei vedea că ai multe lucruri de făcut. Poate intri în contact cu mulți oameni, apar niște responsabilități mari pe care încerci să le duci împreună cu o persoană dragă ție. Tot 10 de bâte poate să reprezinte și acel moment în care relația în care tu ești, sau o relație anume, nu mai poate să mai meargă așa. 10 de bâte vine cu o greutate mare, vine cu un final. În viitorul apropiat vei alege să nu mai comunici chiar atât de mult și să iei o decizie tu pentru tine. Văd aici că vei fi destul de închis în propria persoană și vei încerca să te concentrezi pe ceea ce ai tu de făcut. Cealaltă persoană, regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Acest om aici va avea multă speranță față de tine, față de relație. Dacă nu te interesează dragostea, este o femeie în jurul tău care în viitorul apropiat te poate încuraja, te poate ajuta, dar pe de altă parte mai văd și o rivală pentru alții dintre voi. Împărăteasa, o legătură cu un taur sau cu zodia balanță. În viitorul apropiat, văd aici că te vei gândi foarte mult la confortul tău, la starea ta de bine. Poți să-ți pui în minte un nou proiect, un nou obiectiv, dar este ceva important pentru inima ta. Poate să fie și o veste legată de casă sau de familie. Îți dorești siguranță, da? Cealaltă persoană, 7 de spade, cineva aici se simte trădat, se simte dezamăgit. Omul ăsta, așa cum am spus, nici nu vrea ceva stabil, pentru că are multe bâte, da? Bâtele sunt elementul foc, se aprinde și se stinge, deci nu e ceva stabil. Pe tine te obosește toată povestea asta. Da? Probabil este o persoană care spune că face ceva și apoi nu mai face nimic.
7 de spade, aici îmi spune că ori această persoană va încerca să-și urmărească propriul interes, ori această persoană se va simți dezamăgită de o situație anume. Poate chiar de alegerea ta de a simți un confort mai mare, de a te concentra mai mult pe ceea ce îți place. Hai să vedem. 4 de bâte. În viitorul apropiat văd aici o bucurie, o celebrare. 4 de bâte vorbește și despre acel moment în care, uite, poți să ai o reușită, poți să ai o bucurie legată de muncă, legată de viața ta. Pajul de monede. Poate să fie o bucurie legată de un examen, o bucurie legată de o persoană care vine, se interesează, poate să fie cineva care are legătură cu învățământul sau poate să fie cineva care este la început de drum într-un anumit domeniu. Totuși, atenție aici la o femeie cu un copil. Poate să fie o rudă, dar nu este o rudă de sânge. Atenție! Asta văd clar aici. Aș vrea totuși să clarificăm puțin ce este cu acest 10 de bâte. Este ceva ce stă pe loc. Da. Sunt niște discuții legate de niște acte, niște discuții legate de cineva care merge și se interesează de un anumit lucru. Uite, vor fi niște discuții care vor avea legătură cu o femeie, cu un contract sau cu o întâlnire. Deci e ceva oficial aici. Sunt niște lucruri. Hai să vedem pentru cealaltă persoană de ce este această dezamăgire. Pentru că această persoană, uite, în viitorul apropiat va avea niște probleme mari legate de o casă, legate de o pierdere sau chiar o discuție cu tine legată de această casă, legată de această pierdere. Ar putea să schimbe destul de mult lucrurile. În viața acestei persoane poate că a apărut altcineva pentru unii dintre voi. Pentru alții, acest om, da, sau această femeie este foarte mult influențat de către un copil sau de către o noutate care a apărut în viața lui sau în viața ei. Hai să vedem acum și ce ți-ar transmite această persoană în momentul de față. Ți-ar transmite că e bine să ne amintim că noi suntem zei și că lucrăm pentru a crește acea energie. Da? Hai să mai vedem un mesaj. Da, această persoană, din ce văd eu aici, nu vrea ceva stabil, ceva serios. Separat sau împreună, noi lucrăm în tandem unul cu celălalt. Și din nou, este o problemă legată de niște activități comune, de un proiect comun. Foarte interesant. Hai să vedem acum și un sfat din partea îngerilor. Ce ar trebui tu să faci în situația asta? Pentru că văd aici că ești indecis sau indecisă. Se spune că factorul religios are un rol foarte important în viața ta amoroasă,
Deci poate este bine să te rogi mai mult, da? Poate este bine să încerci să stai optimist asupra lucrurilor. Să vedem cealaltă persoană. Cealaltă persoană, uite, vrea să se simtă bine, da? Vrea să trăiască intens momentul. Dar uite, îi se spune și un mesaj, și anume să fie atent la steagurile roșii. Persoana asta are niște probleme în familia sa sau are probleme cu ideea aceasta chiar de a-și crea o familie, pentru că are niște probleme din trecut cu părinții lui sau cu părinții ei. Asta văd clar aici. Și să vedem pentru relația voastră sau pentru această relație. Relația asta depinde de persoana de lângă tine, da? E nevoie poate să luați o pauză sau poate să vă deconectați puțin de lume. Da, și cineva care trebuie să se elibereze dintr-o veche relație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi. De asemenea, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă!